Masă la stadionul Cetate, fotbaliștii de la CSM Deva au efectuat primul antrenament de după vacanța de vară. Antrenorul principal Ștefan Nanu a fost mulțumit de evoluția elevilor săi în sezonul trecut, respectiv calificarea în barajul de promovare pentru Liga a doua și speră ca să obțină rezultate similare și în viitorul campionat. Îmi doresc ca în acest an să am aceleași rezultate care am avut anul trecut, pentru că anul trecut am avut un sezon foarte bun, un sezon în care am surprins multă lume, dar nu s-a aștepta nimeni că vom termina pe locul 2 și vom avea 16 puncte de Panduri, o echipă de tradiție, o echipă care a trebuit din Liga a doua. Într-adevăr că în acest an am plecat din jucători, nucleul de bază este aproape intact, am adus alți jucători. Tot ceea ce a venit la ora actuală, jucătorii care am adus sunt jucători de calitate, jucători care se mulează pe ceea ce îmi doresc eu să joc. Îmi doresc ca obiectivul meu care vreau să-l fixez cu lotul care l-am, de a prinde play-off-ul și după aceea vom vedea locul în care putem să terminăm. Îmi doresc tot în față, doresc să putem să terminăm primele trei echipe de a îndeplini obiectivul. Nucleul de bază al echipei a rămas în mare același și în viitorul sezon, urmând a juca la CSM Deva, fundașii Doboș, Iordache, Plută, Kelemen și Tod, mijlocașii Stelea, Bloș, Soiu și Marinca și atacanții Caiondo și Sulea. Prezenți la reunirea lotului, reprezentanții municipalității din Deva, care susține financiar echipa, i-au asigurat pe jucători și pe cei din staful tehnic de întregul lor sprijin și în sezonul viitor. Așteptările noastre sunt... cum a fost și anul trecut, un loc 1-4, în cele mai proaste și sumple condiții. Este un lot tânăr și le-am spus băieților, dorim un joc plăcut, cu rezultate bune și asta depinde numai de ei. Atâta pot să vă spun că primăria municipiului Deva, în frunte cu primarul Florin Nicolae Oancea, vom asigura toate condițiile, inclusiv, bineînțeles, cele financiare, pentru a vedea la Deva niște jocuri foarte frumoase și interesante, plăcute și ne dorim să aducem spectatorii înapoi la meciuri în tribunele de la stadion. În ceea ce privește noutățile din lot, sunt certe transferurile portarului Spânu de la Jiu, a fundașilor Iana de la Clinceni, Cohan de la Șimleu Silvaniei și Vișan de la Turda, a mijlocașului Daniel Crăciunesc de la Someșul Dez și a atacanților Lemac de la Focșan și Alexandru Popescu de la Colonești. În perioada următoare se vor face și alte transferuri, iar după definitivarea lotului, conducerea clubului va stabili și obiectivul pentru viitorul sezon. Acum am venit să cunosc băieții și pentru mine este un început. Sunt convins că băieții știu ce au de făcut, antrenorii la fel. Vom avea rezultate și anul ăsta, să le îmbunătățim față de cele de anul trecut și sperăm o comportare bună în campionat. Noi, clubul sportiv și primăria Deva, reprezentată de primarul nostru, în momentul de față în concediu viceprimar prezent aici, cu siguranță asigură toate condițiile pentru a se desfășura în bune condiții campionatul din 2022-2023. Avem un obiectiv cumva trasat pentru sezonul următor? O să urmeze să stabilească împreună cu antrenorii, să-și definitiveze lotul, pentru că sunt mulți jucători noi veniți, structura de bază e păstrată, urmează ca să facem o infuzie de jucători, unii vin, alții pleacă, după stabilizare o să stabilim și obiectivul. În ceea ce privește conducerea tehnică a echipei, aceasta rămâne neschimbată, fiind formată din principalul Ștefan Nanu și secunzii săi Dorian Gogu și Iosif Maghiari, la care se adaugă directorul sportiv Daniel Chereche și organizatorul de competiții Cristian Dix.